pe babă ce-ar vrea o fată alintată. Fata moșului muncea, nici un pic nu se odihnea. Frumoasă, bună din fire, n-avea parte de iubire. Însă cea mai alintată era doar a babii fată. Cea mai grea, mai umilă, cu ochii tot în oglindă. Firai tu de puturoasă, că nu faci mai nimic în casă. Bate în vârf, nu se treaba, pierd mereu timpul degeaba. Ești mereu răutăcioasă, să dispar din casa mea. Babo, babo, nu fi rea, nu o certa pe fata mea. Nu vezi tu că ea muncește, spală, calcă și gătește. Mai moștene, te-ai mintit? N-ai auzit ce-am vorbit? Eu nu pot să mai mint, că nu facem mai nimic. Unei să plece, să piară, soarele de grabă afară. Nu mă mai certa, mămucă, eu nu mă feresc de muncă. Nu mai vorbi de alungare să mă duc în lumea mare. Leneșe și mincinoasă, tu să stai cu mine în casă, să dispari din casa acum și să nu mai stai în drum. Ești urâtă, mincinoasă, doar eu sunt cea mai Nu pot să mă pun cu ele, că sunt africe și rele. Pleacă în lume, fata mea, Dumnezeu te-a ajutat. Vreau să-ți dau un sfat acum. Tu pornești pe un nou drum, bună fi, oriunde te duce, harnică, cu vorba dulce. De bine m-ai învățat și am să urmez al tău sfat. Tătucă, rămâi cu bine, o să-mi fie dor de tine. Stai mă, păpuncel. Du-te și tu puțin, du-te puțin așa. Nicol. Fată harnică, frumoasă, de-ai o inimă miloasă, te rog, ai grijă de mine să mă vindec să fiu bine. Cățeluș, drag, te iubesc și vreau să te îngrijesc, să te ung, să spăl lăbuța, bine să te faci fuguța. M-ai îngrijit și îți mulțumesc, eu numai bine îți doresc. Fată harnică, frumoasă, de-ai o inimă miloasă, te-aș ruga, dacă dorești, de o mii să mă curățești. Rupe-mi crengile uscate, să fac pere mari și coapte. Cu plăcere, să te umpli iar cu pere, pere rumene, zemoase, dintre cele mai gustoase. Gata sunt, să plec la drum, îți doresc să ai rod bun. Fată dragă, te-aș ruga să mă ajuți din mila ta, să mă cureți de noroi, să arunci pietre înapoi și poate și eu cândva te-i ajuta cu ceva. Te ajut, dragă fântână, să ai mereu apă bună, orice călător să bea cu sete din apa ta. Dacă nu te prea grăbești, te-aș ruga să mă lipești și un foc bun să-mi pregătești. Și poate te iei scuta cândva din plăcinta mea. Te lipesc, îți fac și un foc și apoi o iau din loc. Îți doresc numai noroc. Singură și supărată, de acasă alungată, n-a lăsat fără ajutor și-a ferit cu mare dor să aline, să facă bine, când să facă ori și
Cei ce ajută cu iubire, parteau de fericire. Sfânta bine, suflet bun, o va răsplăti acum pe fata moșneagului, bună cum alta noi. Cine ești, fată frumoasă? Și de ce ai plecat de acasă? Tu vei rătăci cumva sau poate cauți ceva? Te-aș putea, te-aș ajuta, dacă îmi spui durerea ta. Bună ziua, mătușică! Casă înaltă, sunt singurică, însă mult m-aș bucura dacă m-ai luat la dumneata. Dar nu trebuie să ajut și nu-ți cer să dai prea mult. Mulțumită, fata mea, pentru hărnicia ta. Haide, vino acum cu mine să-ți alegi cum se cuvine ce lădiți să-ți dorești de la mine să primești. Mulțumesc, ești tare bună, dar nu-mi trebuie prea mult. Iau această ladă mică, e de ajuns și acum mă duc. Mult noroc, fată frumoasă, lada, să o deschizi acasă. Bine ai venit! Bine ai venit! Stai un pic, că ai obosit! Plăcinte aș vrea să primești, cu ele să te hrănești. Haide, bea din hapa mea să-ți potolești setea. Pere galbene, zemoase, gustă, sunt tare gustoase. Da, poate. Are sistema de Eu îți dăduiesc măgele să te împodobești cu ele. Din suflet vă mulțumesc, dar acum la drum pomesc. Numai bine vă doresc. Fata ta, cea frumoasă, te-ai întors cu bine acasă. Nu mai vreau să lăcrimez. Vino să te îmbrățișez. Omnete, omneton, vezi că n-am plecat de tot? Ți-ai adus și un dar frumos. Hai, fetițo, să stai jos, lada ce ai adus pe drum, deschid-o cu noi acum. Vai de noi, vai de noi, numai aur galben noi. Cu tot ce ai câștigat, de necazuri ne-ai scăpat. Moș e tare fericit. Fata acasă i-a venit. I-a adus daruri bogate. Are moș acum de toate. De necaz, băbuța moare. Vrea și o ladă mare. Și-și trimite fata în lume după bogăția anume. Cu atenție ascultați și îndată să aflați dacă bunul Dumnezeu îl ajută pe cel rău. Fata mea cea mintată, vreau să plec și tu îndată, să-i aduci mami o ladă, să ajung și eu bogată. Nu vreau, mamă, să mă duc, să nu dau de frung cu cluc. Eu sunt bună și frumoasă. Vreau să stau mereu acasă. Vai să pleci chiar acum, va ca mine când îți spun, să nu zică leneșea că nu ești bună ca ea. Dar mi-e frică singură. Treaba nu mă bucură. O să obosesc, să știi, însă plec, dacă așa îmi spui.
Și nimic nu mi-e pe plac. Fată harnică, frumoasă, de-ai o inimă miloasă, te-am rugat dacă dorești pe noi să ne grijești. Vrei să ai grijă de mine, să mă vindec, să fiu bine? Jafră mică de cărțel, vrei să te pocnesc nițel? Mărsește-te dintr-un dam, eu timp de tine acum. Te-aș ruga dacă dorești de o mii să mă curățești. Cum să-mi ard eu Cum să-ți gâri mâinile, curățându-ți crengile? Că o să mai faci tu pere când o face plop cu mere și răchita micșunele. N-are cine mă curăța, vrei să mă ajuți cu ceva? Nici nu vreau să te aud, pe nimeni nu vreau să ajut. Te-aș ruga să mă lipești și un foc bun să-mi pregătești. Și tu, dar cum te prea grăbești? Și tu ai nebunit? Pentru asta am venit? Cum să-mi ard eu mâinile? Ai tu pe cuptor. Bun venit, copila mea. Pot să te ajut cu ceva? Vreau la treburi să te ajut. Și vreau să ajut la treabă și să-mi dai și mie o ladă. Prea greu, nu vreau să muncesc. Și să știi, mă cam grăbesc. Dacă nu vreau să dragă, vei primi chiar o desagă. N-am să mă omor cu treaba, am să stau mai mult degeaba. Vine papa, ia să o întreb. Nu-mi dai lada ca să plec? Pe asta mare și frumoasă. Și acum rămâi sănătoasă. Vreau și eu plăcintă bună. Să beau o apă cristalină. Pere rumele zemoase. Vreau și eu mărgele frumoase.
ajută, ba-ți aduc pagubă multă. Baba cea nemulțumită, fata rea și prea gătită, ajutor n-am vrut să dea și-a primit pedapsă rea. Să știți, cine răpămește, tot ca lele vă primește.